Dacă nu reușim nici luna asta să plătim cât de cât celor 10-12 firme care furnizează medicamente și materiale sanitare, va fi foarte, foarte greu în următoarele săptămâni. Ne trebuie o sumă de bani de la casă ca să putem achita o mică parte din datorii, să facem dovada bunăvoinței. Foarte, când spun foarte multe din firme, s-au degajat de la respectabil județean Mavromate. Furnizorii de tradiție care sunt puternici, firmele mici, bineînțeles că au renunțat, furnizorii de tradiție care sunt legați prin cordon umbilical de unitățile spitalicești, n-au un control, o să moară cu ele de gât. Se vor retrage și eu de pe piață în cel mai scurt timp. A trecut aproape o jumătate de an, mâine, poi mâine, de când se așteaptă o revigorare a acestor bugete din care să putem achita arieratele. Dacă nu le dăm minim 10 miliarde luna asta, o să mă căutați la cardiologie. Domnul doctor, dar asta înseamnă că se lipsa voastră practic de la casă, nu? Cum adică să vă căutăm la cardiologie? Renunțați la funcție sau ce? Cerem avans. Stăm cu mâna întinsă.